Cu mine Matească, adică bun venit la noi episod cu mine Matească și Timoteică. Eu nu joc, Timoteică nu joc acum. Am găsit un server nou. My thanks. Era aici, nu știu cum să fac asta. Că nu înțeles. Căută acum aici server noi. Dar nimic. Minecraft Class Pack Texture. Stai. Nu vreau să nu cred de mine. Nu. Nu o să dau cu bonusurile. Nimic, nu să fac nimic pe aici. Dar sigur să schimb un pic, nu știu. Să vreau... Asta. Create. Și nu uitați de like și subscribe și de comentarii și de clopoțel. Și scrieți în comentarii ce vreți voi să vedeți în data viitoare. În perioada viitoare. Și bă, nu să gări. All texture. Bă. Mi-am făcut. Bă. Stai. Mi-am făcut ca să fie textura ca Minecraft-ul vechi. O să încep Bă, nu. Scuzați-mă dacă să zic ceva profundat. Nu vreau ce să mă spun, pentru că nu m-am filmat de mult. Înțelegeți? Avgă, nu știu ce, nu mă filmează deloc. Bun, nu mă filmează. Îmi plac serverele astea. Vreau foarte mult serverele. Ușor. Asta. Create. Cred că îmi place de shirturile astea. Îmi plac. Scrieți în comentarii ce siduri știți voi cu share. Și... Oh my god, ca să spunea că... Mă speriat albinilor, am crezut că să vă spună 500. Oh, nu, o să mor. Am murit toate. Acum, momentul adevărului. Oh, nu știu cum să chiar zic. O să... Ok, când fac ceva, o casă pe aici. În timp ce făceam aici... Nu am văzut nimic. În timp ce făceam aici templul meu... Da, ard copacul ăla. În timp ce făceam
templul meu aici. Am văzut un zombie. Da, pentru că vreau să fac aici un templu. Nu pot să-l dai pentru că e foarte prea mare. De ce n-au ars ruinile? Da. Ați mai văzut o buruiană? O orb. Asta e flat. Și nici o buruiană, nimic. Aproape am terminat. Și cine este hacker? Roșu. Este între server. Treasure War. Este un hacker la roșu. Te urcă. Smart. Aproape am terminat. Dar nu mă ajută absolut deloc. Foarte greu să fac aici. Mă duc la el. Mă duc la el. Live. Acum a fost și el de sus. Mi-a ficat joc între surori. Parcă e sfânt jocul. Ce-s de interesant la trăsurori, nu știu. Înveți să câștigi. Tu ce? Înveți să ce? Câștigi? Ce primești dacă câștigi? Ce primești? Mă antrenez. Ce de interesant l-am antrenat? Poți să antrenezi și în insulele de Minecraft normale. Cred că și acolo sunt mobi. Antrenat. Nu. Sclauri sunt mai tare. Așa. Să ne vedem când facem aici tot. Am terminat în sfârșit. Am dat o grămadă de timp, poate pentru voi a fost doar o secundă. Foarte mare. Porcul! Porc! Da, și îmi place să vânez cu arcul. Cel mai bun arcaș. Doar uneori când ratez din cazul că se mișcă. Acolo, așa. Vezi? Pam. Cel mai bun arcaș. Nu e chiar cel mai bun, dar foarte bun la tras cu arcul. Dacă mă pui și un player fuge, trag în fața lui și dead. Pentru că am jucat foarte mult un joc care se cheamă Stu Force, care e numai despre arcuri. Și mă las și la Hive, un joc între surori. Nu este între surori, vreau să spun. Și era fain, ca când tragi cu arcul cu flaming, să se vadă, gen să facă lumină. Bam. Pung, mi-e frică. Aproape că am construit aici o ruină. Ați văzut? E care ale.
Timmy nu vrea să vin deloc la mine. Acum trebuie să fac un frumos pe aici. Asta e un templu, dacă vreți să știți, eu sunt creștin. Ei, da. Dar ce Timmy, tu nu ești creștin? Păi sunt, dar nu vreau să aud pe filmare. De ce? Că nu vrea pe filmare. De ce? De ce? Păi chiar și dumneavoastră sunteți creștini, dar foarte mulți de la YouTube Știi. să răi. Nu creștini. Măcar nu are sabă, băiatul. De cine ești? Ce faci? De ce nu mă mori? Noi jucăm un joc. Acest joc se cheamă Hills of Steel. Nu știu dacă știi jocul, dar e tare. Fine. Hills of Steel. Hills of Steel. Și-a băgat un nou update. Uitați, acum e mai frumos. Vezi? E șansul. Dar a băgat un dita mai scorpionul. Deci... Nu l-ai lăsat, l-ai aruncat în voi? Nu, l-am zis să mă încăți în voi, da. L-am aruncat în voi. Deci aici a fost jocul, mă, el nu avea... Era aici, nici măcar nu avea niciun sabi, niciun sabi mică. Asta e jocul meu preferat. Pam! Pentru că îmi place atacurile. Oh my god. King Wang, King Wang, King Wang, King Wang. Am câștigat. Pentru că, bineînțeles, sunt level 2 cu acea mașină. Și... am atâtea tancuri care îmi plac, de nu mai știu de care să-l iau. Adică nu știu care să-l iau. Deci sunt mort. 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 Îți spunea, sunt mort. Mort. Nu prea știu ce zic așa că o să tac. Dar că mai sunt câteva zi. Dacă îmi place jocul. Credeți. Asta e cea mai tare din lume. Oh! Easy win. O să zic pe aia că nu sunteți puternici. Easy win, easy win. Atlas. Unul de gold. Care e Atlas? Ah, ăsta e Atlas. Da. Place foarte mult Titan, chiar dacă e foarte încet, dar dă o grămadă de damage. Deci nu uitați de like și subscribe și de clopoțelul ăla micuț, care nu știu dacă se vede. My god, cât damage mi-a dat. Trage în... Băi! Așa! Kill that big guy! Oh, nu! Oh, nu te mort! Trage! Bă, trage! Așa,
încă o dată. Oh, trage! Noob. Noob. Nu mai asta. Tare. Tare. Vreau să văd cât de rapid trage acesta. Parcă e minigun. Dar pur și simplu așa apăsat pe... Dar aștept aici. Aștept. Îmi spune că Ricardo trebuie să pare în ajutor, nu? Trebuie scorpionul și am luat toate mașinile, pentru că aveam înainte toate mașinile, doar că băgatul nu avea ca să pun mai multe tancuri. Trage! Trage în el! Trage! Dă-mi pauză. O vrem, mamă, să dăm mâncare la măța noastră. Și transformim în cer. Am tăiat în două. Eu miroase mâncare de mâță pe de mâncare la mâța noastră, Ronnie. Ești foarte bun. Ești bun. Sunt bunii din lume. Kill it. Oh, le invizibil. Mașinile cu radar nu le pot vedea. Pentru că toate mașinile au radar. Dar de ce Pentru că... Dacă nu aveam nicio șansă. Dă-te nobul ăsta. E transferul tău? Unu. Urile Tesla, urile... Bă, toți distruși. Ce tare, m-am dat 3 culori. Poți cu cine am nimerit? Cu un ucrainean. Oh, nu, bă, ce mai bun. Dead.
trage! Cât de... Trage! Trage! Yes! Oh my god! Super legi. M-a tot să stați la videoclip, nu uitați de like, să subscribe și de clopoțel. La revedere!